Am plecat din capitală la drum spre o locație inedită, în Parcul Național Piatra Craiului. Deși vremea nu ține cu noi, iar soarele se ascunde după nori pentru moment, odată ajunși în comuna Dâmbovicioara, intrăm într-un mic colț de rai. Se spune despre aceste locuri că au un relief spectaculos, că peisajele sunt deosebite, flora bogată, iar traseele turistice misterioase. Adevăratele surprize vin odată cu intrarea în cheile Dâmbovicioarei din Parcul Național Piatra Craiului. Și se pare că chiar așa este. Ne-au întâmpinat coline domoale cu pășuni întinse pe care pasc turme de oi, alături de animalele din gospodăriile localnicilor. Peisajul pare rupt din poveste, iar preparatele specifice zonei ne fac cu ochiul etalate pe marginea drumului. Parcul Național Piatra Craiului este situat pe raza județelor Brașov și Argeș, respectiv a localităților Zărnești, Moeciu, Rucăr și Dâmbovicioara. Situat în Carpații Meridionali, parcul cuprinde masivul de circa 25 de km lungime între Zărnești și Rucăr, iar accesul în masiv se poate face fie prin Plaiul Foii, fie prin Curmătură. Masivul Piatra Craiului a devenit rezervație naturală în martie 1938 datorită caracterului unic al masivului, în care se găsesc specii rare de plante, dar și datorită frumuseții peisajului. Primele excursii în Piatra Craiului se pierd în negura timpului. Ele au fost întreprinse de ciobanii și vânătorii localnici. În timp, datorită frumuseții deosebite a muntelui, de-a lungul anilor a crescut considerabil numărul de turiști în Piatra Craiului. Parcul Național găzduiește peste 30% dintre speciile de plante superioare care se întâlnesc pe teritoriul României, dintre care peste 181 de specii sunt incluse în lista roșie a plantelor superioare din România ca specii endemice, rare sau vulnerabile. Cea mai cunoscută plantă protejată în această zonă este garofița Pietrei Craiului, simbolul floristic al zonei, acest munte fiind unicul loc din lume în care aceasta crește. Alte plante protejate ar fi angelica, sângele voinicului, macul galben, floarea de colț, bujorul de munte, gladiola sălbatică sau iedera albă.